Hei, bine ați revenit pe canalul meu. Mă bucur că v-ați întors, așa că să continuăm povestea. Când o persoană primește vești neplăcute sau șocante, există o succesiune de stări emoționale, care se manifestă adesea în conformitate cu modelul celor 5 etape ale durerii, Kübler-Ross. Deși acestea pot varia de la o persoană la alta, etapele sunt următoarele. Negare. Este prima reacție în care persoana refuză să accepte realitatea situației. Este o formă de protecție emoțională, un mecanism în care încearcă să evite șocul complet. Furia. După ce realitatea începe să controleze, apare furia. Aceasta poate fi direcționată către sine, către alții sau chiar către situația în sine. Negociere. În această etapă, persoana încearcă să negocieze o soluție sau o ieșire din situație. Aceasta poate include promisiuni sau dorințe nerealiste. Depresia. Realitatea devine copleșitoare, iar persoana poate exprima tristețe profundă, lipsa energiei sau a speranței. Este o etapă necesară în procesul de adaptare emoțională. Acceptarea. În cele din urmă, persoana ajunge să accepte situația. Nu înseamnă că este fericită cu ea, dar începe să o vadă ca pe o parte a vieții și găsește modalități de a merge mai departe. Aceste etape nu sunt lineare, iar oamenii pot oscila între ele sau chiar sări peste unele. Este un proces profund personal, iar fiecare individ îl trăiește diferit. Eu, unde mă încadrez? Din punctul meu de vedere, nu știu exact unde mă aflu, pentru că am momente când le încerc pe toate, una după alta sau pe sărite. Sigur am avut această stare, negare. Am negat în gând, am negat în șoaptă, am negat urlând când eram singur, am negat plângând. Culmea, nu s-a schimbat nimic. Variabila eram eu. Constanta era Parkinson. Îmi amintesc că după puncția lombară, mi s-a recomandat să stau acasă. Dar eu am zis că, de ce? Așa că a doua zi m-am dus la serviciu și ca să aibă ei dreptate, mi s-a făcut rău. Am rugat un coleg să mă ajute să ajung la mașina mea. Când eu sunt la volan, nu am timp să fie rău. Sunt perfect la volan, nu am nimic. Am ajuns până la ieșirea din clădire, unde lucrez, și acolo am întâlnit cu un alt coleg, care a zis că el cheamă ambulanța și că aduce el mașina acasă la mine. Eu să mă duc la spital. Timp pierdut până la urmă și bani, că plimbarea cu ambulanța costă. A venit ambulanța și m-au dus la spital. Unde? Exact, nu mi-au făcut nimic. M-au lăsat să dorm pe o brancardă pe holul spitalului până la ora 23, apoi mi-au zis că dacă o să mă simt în continuare rău, să-i anunț. O i-am mai anunțat pentru că s-a închis acea gaură din coloană și mi-am recăpătat echilibru. Toată energia mea răsufla prin acea gaură care e închisă, a reglat sistemul. Dar ce negă? Ce este acest Parkinson? Cu ce m-am ales? Păi este o boală care nu are leac. Nu încă. Și cum trece timpul, se face mai simțită, mai prezentă. Ca să fie eficientă, mă lovește drept în creier. Apoi își bagă coada în pașii mei să mă împiedice, să mă facă să mă clatin când vreau să merg. Și dacă are chef, îmi dă peste cap și mă însaldă. Da, creierul meu, cu stări, gânduri, poate chiar uitări. Dor? Da, doar când vrea el, și rar. Și dacă până acum nu mă durea nimic, stai liniștit că îl găsește ceva. Găsește el unde să mă lovească. Odată ce te-a prins, nu te eliberează. Se ocupă de tine. Garantat. Cum naiba lupți cu așa ceva? Cum să-l lovești și unde? El îți dă la creier. Dar dacă îi dai și tu, ce ai rezolvat? E ca și cum te-ai bate singur. Pentru că creierul lui e, de fapt, creierul tău. Ok, dar totuși cum procedăm? Care e slăbiciunea lui? Am început să pun întrebări. L-am întrebat pe doctorul Google. Da, el, săracul, habar n-are că e doctor. Am găsit informații. Toate spun același lucru. Într-un rezumat fatalist, ești terminat. Nu azi, dar ești. Cum să nu-ți vină să ucizi Parkinsonul? Dar stai puțin, e în mine, în sistemul meu. Cum să-l omor fără să mă omor și pe mine? Ce idee, să câștige fără luptă? Nu. Nu cât încă mai am un neuron în mișcare. Lupt cu tot ce am, până la ultimul gong. Și ce mai știm despre Parkinson? Că sinapsele, legăturile dintre neuroni, dispar. Nu fizic, dar neurotransmițătorii care fac conexiunile pleacă, se retrag. Nu mai duc mesajele de la un neuron la altul. De ce? Pentru că sângele nu mai ajunge acolo unde trebuie. Se sting zone din creier, încet, dar sigur, și totuși sunt aici, încă.
Dacă el vrea să câștige, o să trebuiască să mă doboare complet și n-am de gând să-i fac misiunea ușoară. Stresul. Ce povară invizibilă, dar atât de reală. Nu-l vezi, nu-l poți atinge, dar te poate rupe din interior, bucată cu bucată, și uite, strecurându-se insidios, lăsând urme acolo unde doare cel mai tare, în creier. Ce legătură are stresul cu Parkinson? Ei bine, nu poți da vina direct pe el pentru că ți-a trezit boala asta, care dansează pe dopamina ta, dar poate fi acolo, în culise, pregătind scena. Când trăiești ani întregi cu stres cronic, corpul tău începe să plătească tribut. Cortizolul, hormonul stresului, curge fără pauză. Inflamația crește, iar creierul, motorul vieții, începe să cedeze. Nu imediat, dar în timp, piesele se destramă, iar când sinapsele încep să cedeze, cine știe. Poate că Parkinson doar aștepta o invitație. Aici intră în scenă HALT, acest ghid simplu care te întreabă. Ești flămând, furios, singur, obosit? E un fel de checklist al vulnerabilității tale, un detector al momentelor în care ești cel mai expus. Foamea, hunger, când creierul tău nu are combustibil, totul merge mai greu, energia scade, nervii sunt închiși la maxim și uite cum stresul își face loc. Furia, furia îți arde din interior, o flamă care nu doar că te consumă, dar și alimentează stresul. Și da, fiecare explozie își lasă amprenta acolo sus, în mansardă. Singurătatea, lonely, asta e o altă fațetă a stresului. Când ești izolat, fără sprijin, creierul suferă în tăcere. Suferința tăcută e cea mai periculoasă. Oboseala, tired, fără somn, fără odihnă, totul se amplifică, stresul devine un ciclu infinit. O povară pe care o cari fără să știi cum să o pui jos. HALT nu e un remediu miraculos, dar poate fi un aliat. Îți spune să te oprești, să te verifici, să ai grijă de tine, înainte ca stresul să preia controlul. Deci, dacă Parkinson e acolo, dansând pe dopamina ta, de ce să-l lași să aibă și partenerul perfect în stres? Poate că HALT e doar o strategie, un punct de plecare, dar uneori, tocmai lucrurile mici, aceste gesturi apare nesemnificative, pot să schimbe povestea. Și în fond, dacă lupta e inevitabilă, acasă o duci cu toate armele pregătite. HALT nu-l omoară pe Parkinson, dar poate să-ți dea un moment de respir, să-ți întărească rezistența și uneori, un moment e tot ceea ce ai nevoie ca să continui. Pe drumul ăsta al luptei cu Parkinson e ușor să te simți pierdut, dar uneori apar oameni și idei care îți luminează calea, chiar și atunci când totul pare în ceață. Așa am descoperit pe Dr. Sten Esberg, Dr. Berg și Dr. David Perlmutter. Ei mi-au deschis ochii către un alt fel de a vedea lucrurile, către un alt fel de a lupta. Nu eu i-am găsit, ci soția mea. E o luptătoare și ea, dar din altă tabără, cea care mă ține pe mine în picioare. Într-o zi, căutând răspunsul, a dat peste videoclipurile lor pe YouTube. Nu știam atunci cât de mult îmi vor schimba viața, dar ea, cu determinarea ei, a simțit că trebuie să-mi arate și mie. Dr. Egberg vorbește despre un corp și minte ca un tot unitar, despre cum să ne hrănim nu doar cu mâncare, ci cu obiceiuri sănătoase. Dr. Berg m-a făcut să înțeleg importanța echilibrului și cum corpul poate să se repare dacă îi ofer șansa. Dar Dr. Perlmutter, el a fost cel care m-a convins că hrana este cheia. Soția mea a cumpărat cărțile lui, le-a citit pe nerăsuflate și în același timp le-a citit și mie. Stăteam împreună ascultând despre cum dieta poate fi un aliat, nu doar o simplă schimbare. Așa am ajuns la keto. Nu doar o dietă, ci un stil de viață care mă face să mă simt mai bine. Nu spun că vindecă Parkinson, dar spun că mă ajută să lupt. Mă simt mai energic, mai clar, mai eu. Și chiar dacă recunosc că am deviat puțin de la drum, îmi dau seama acum cât de mult contează să revin. Pentru că în această luptă nu există abandon. Soția mea e acolo, împingându-mă înainte, citind, învățând, inspirându-mă. Și cu ajutorul acestor oameni, care printr-un ecran au devenit aliații ai noștri, știu că pot să continui. Keto nu e doar o dietă. Pentru mine, e o armă în lupta cu Parkinson. Și indiferent de obstacole, voi face tot ce pot să rămân pe acest drum.